Bună, dragii mei! Începe un nou weekend, așa că începe un nou vlog. Nu știu dacă în mod normal aș fi filmat un vlog din nou, că am făcut acum recent un vlog, dar astăzi mă întâlnesc cu Miss Cochet. Cred că o știți mulți dintre voi pe draga mea Alexandra, care are un canal de YouTube. O să vă și las canalul ei în descriere. Acum mă duc până la coafor, pentru că mâine mergem la un botez și vreau să mai fac o dată părul, să mi-l aranjez un pic. Bineînțeles, mă duc la celebrul Yummy Mami, unde am mai fost și unde am făcut și un vlog. Cred că poate unii dintre voi l-ați văzut. Na, și așa o să se încheie seara noastră cu o întâlnire cu Alexandra de la Miss Cochet. Ce avem aici? Mai spune o dată. Ce avem aici? Ia, uite-te un pic la mami, te rog. Fructe. Vem fructe? Coșul cu fructe? Coșul cu fructe. Vrei să mergem la expoziție Lego? Da. Bine, mergem mâine. Hai, aici. Ia, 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 ia. Ia, ia, ia. Da. Bună și bine ai venit! Da, dacă vrei! Ceau! Până am văzut ce o faci vlog, n-am mai spus. Deci o problemă! Până se împrospătează un pic Alexandra, că am mers la baie să vă arăt ce mi-a adus. Mi-a adus niște chestii așa de drăguțe. Uitați, pentru Silvia și pentru Ruxandra un set. E un tricouaș cu două mărimi. Pentru cea mică și pentru Silvia, doamne, cât de drăguț o să fie amândouă îmbrăcate. Și un set pentru Ruxandra cu Mommy and Me Make a Lovely Pair. Vai, ce drăguț! Vai, ce scumpesc! Și pentru mine un mic, cum se numește asta, o paletă de retuș. Cred că o să-mi prindă foarte bine, mai ales după ce o să nasc. Și eu am primit un tricou cu Check Me Out. Vai, ce drăguț este cu o pisică. Joc de cuvinte cu Check Me Out. Foarte, foarte drăguț. Bună dimineața tuturor! Azi este sâmbătă. Am petrecut o seară foarte plăcută cu Alexandra, cu Miss Cochet. Acum Silvia și cu soțul meu, cu Vlad, au plecat până la o expoziție Lego undeva aici aproape de noi, așa că am rămas un pic singură acasă. Nici nu vă dați seama cât de mult are nevoie o mamă de genul ăsta de momente în care să mai stea singură. Și nu am ales să fac nimic altceva decât să îmi fac o manicură. De fapt, doar nu să-mi fac manicura, să-mi corectez un pic unghiile rupte. Mi s-au rupt o grămadă de unghii în ultimul timp și să ascult niște muzică pe YouTube, aici în pat, cocoțată. Nici nu m-am machiat, nici nu m-am dezbrăcat de pijama, doar am făcut un duș și m-am îmbrăcat la loc. Mai târziu o să mergem la o botez și am zis că oricum nu are sens să mă mai machiez acum, dacă oricum probabil că o să vreau să-mi refac machiajul mai târziu. Așa că asta este the no makeup face. Mă vedeți cât de... Mi se pare că arăt super ștearsă cumva, așa că nu sunt machiată, mai ales dacă n-am nimic pe buze, dar, mă rog, asta este frumusețea naturală, ca să zicem așa. Și dacă am asta cu asta, mă ocup acum dimineață să-mi fac un pic de... să-mi aranjez un pic unghiile. Uite-mă, mami, că le-ai dat pe toate pe jos. Balloane mari! Silvia!
Vreau să vă zic că a trecut weekendul ăsta mai repede decât a trecut vlogul. Vorbesc foarte serios. Deci așa un weekend care se trece atât de repede, n-am avut de ceva vreme încoace. Azi dimineața ați văzut, am fost cu Silvia la un festival al familiei sau ceva de genul ăsta. Era în Parcul Izvor din București. Între timp au venit bunicii ei și au plecat la Alexandria, așa că o să avem noi o săptămână singuri. Ceea ce mă bucură într-un fel, dar parcă mi-e și dor de ea. Dar în orice caz, toate lucruri pe care vreau să le fac pentru mine un pic și să mă relaxez și să mă odihnesc. Da, și cam asta a fost weekendul nostru. Sper că vă plac vlogurile noastre. Ați văzut că foarte multă energie, așa nu am să filmez, dar fragmente mici mai pot să fac pe aici, pe acolo. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit și să ne revedem cu bine într-un nou videoclip. Vă pup, ceau!